Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru săptămâna 8-14 iunie. În primul rând, este o săptămână cu acea conjuncție Venus-Jupiter, însemnul oracului, da, micul benefic, marele benefic, și asta înseamnă că e o săptămână în care se mai pot rezolva diferite lucruri, doar că rezolvările acestea, să știți că pot veni prin ceilalți, însă este, bineînțeles, și o săptămână cu tot felul de vindecări, da? Poate, știu eu, rezolvări în plan personal, profesional, însă în egală măsură tot săptămâna aceasta poate să vină și cu mici mari blocaje pe comunicare. Trebuie să fim atenți pe reacții agresive, pentru că este o săptămână în care la un moment dat cu toții vom fi ceva mai nerăbdători, mai duri. Poate chiar, cine știe, mai curajoși, da? Cine știe, poate acea veste ne dă mai multă energie, da? Ne face așa să avem un exces, da? De energie, însă trebuie să fim atenți cum anume concentrăm, da, toată această energie. Mai mult decât atât, săptămâna aceasta vine și cu rezolvări în plan financiar, sau poate să fie o săptămână în care în sfârșit ne mai liniștim așa o oarecare parte de încredere, însă este și o săptămână în care, uite, Venus acolo intrând în Leu și în weekend o să înceapă să se simtă luna nouă. Eu zic că se lasă și cu petrecere sau, cine știe, se lasă și cu dragoste, da, undeva în a doua parte a săptămânii, chiar dacă spre weekend începe să se simtă luna nouă care se va produce în Gemeni la grad exact undeva pe 15 iunie, dar până atunci mai este și, cum să spun, pe de o parte săptămâna vine cu rezolvări, pe de altă parte ni se cere să mai punem așa niște limite, da, sau să fim atenți la ceea ce vorbim, la ceea ce ne dorim și să nu exagerăm. Săptămâna aceasta se va discuta în continuare despre tot ceea ce ține de siguranță, siguranța în familie, siguranță în general în lume, tot ceea ce ține și de energia feminină, să știți, toate acestea vor fi foarte, foarte active, dar poate săptămâna aceasta să ne pună și pe drumuri. Acum trebuie să fim atenți la eventuale replici acide, la eventuale replici dure, mai ales dacă discutăm despre partea aceasta de credință, spiritualitate, tot ceea ce ține de legi, reguli, partea aceasta de străinătate, adică poate, știu eu, este o săptămână în care dacă ne găsim liniștea în casa noastră, poate e bine să nu comentăm despre vecinul, da, sau vecina, că nu avem de unde să știm ce e în casa persoanei respective, da, la fel putem să extrapolăm și la nivel mai mare, adică e o săptămână în care trebuie să înțelegem că fiecare are obiceiurile sale, fiecare are regulile sale, da, în viață, dar nu trebuie neapărat, da, ca ceea ce facem noi să îi împingem și pe ceilalți să facă, că poate nu-i de bine pentru ei. Însă, repet, cu Venus acolo care intră în Leu spre final de săptămână, eu zic că toată așa zisa seriozitate și dorință de stabilitate se poate muta într-o zonă așa de distracție, însă poate să fie, bineînțeles, și o săptămână în care e ca și cum reușim, ne așezăm undeva, mai avem și certuri, conflicte cu ceilalți, iar în final zicem, bun, da, măcar fac ce-mi place, dar măcar merg în direcția care trebuie. Da? Bun, hai să vedem și un mesaj din partea tarotului meu. Și avem așa: te vorbește cineva de bine, piedici și surprize. Da, așa cum spuneam eu, o săptămână așa cu una caldă, una rece. La baza pachetului avem bucurie de departe, da? Deci poate să fie o săptămână în care primim vești din străinătate, vești legate de, știu eu, poate partea aceasta de viitor, da? Poate e o săptămână în care ne facem planuri de viitor, poate pe acolo mai apar și blocaje. Hai să vedem acum, uite, și o carte oracol. Uite, o să iau din oracolul astrologic de data asta. Avem planeta Pluto, care, da, este și el activat bine săptămâna aceasta. Pluto și zodia Taur, da, o conexiune și cu zodia Scorpion. Eu cred că e o săptămână care vine și cu transformări pe zona financiară, transformări care țin de valorile noastre, încrederea noastră. Poate să fie și o săptămână în care suntem scoși dintr-o anumită rutină, dintr-un anumit ritm, însă, repet, poate, știu eu, e și o săptămână cu un oarecare noroc pe undeva anume. Iar apoi avem casa a șasea, da? Sănătate, muncă, dar și această quadratură care vine clar cu tensiuni. Bun,
Cam atât în mare parte. Aș vrea să mai menționez faptul că acea lună nouă care se va produce pe 15 iunie, abia luni, ea se simte din weekend. Da? Am discutat deja pentru fiecare zodie în parte la previziunile bonus din aplicații și de pe site ce se întâmplă, pe unde se întâmplă, dar în continuare vă invit să intrați pe site și pe aplicații să vedeți ce se întâmplă în general așa pentru săptămâna voastră. Dacă vreți puteți să vedeți și pentru fiecare zodie în parte ce se întâmplă în fiecare zi. Sunt acele filmări bonus care au apărut deja din weekend. Vă aștept cu drag acolo. Și ce să vă zicem, vă îmbrățișăm și acum e și o perioadă și cu bune și cu mai puțin bune. Vă reamintesc că totuși în luna iunie în acest an suntem în arcana majoră turnul. O energie care, mai ales în contextul roții destinului, vorbește despre foarte mult dinamism. Eu v-am mai spus, da, și previziunile pentru iunie, am mai spus și când am făcut filmarea pentru prima săptămână din iunie, că acest tur vine cu evenimente neprevăzute, da? Căderi, tot felul de conflicte care pot apărea, explozii la propriu, la figurat, evenimente care nu țin de noi, dar pe la nivel mare, adică e o lună cu tot felul de surprize în acest sens. Sunt lucruri care au mocnit acolo mult timp și acum explodează, cum s-ar spune. Bineînțeles că este și o lună bună și mai ales săptămâna aceasta e foarte bună pe a avea curajul să ne deblocăm, de a avea curajul să mergem într-o altă direcție. Asta e de bine cu turnul aici, pentru că el vine cu multe deblocări, doar că este o energie pe care nu prea o poți controla. Da? Nu prea o poți controla și se pot rupe în luna iunie tot felul de prietenii, relații, mai ales dacă au fost construite pe o bază instabilă, măști care cad jos de pe față, adică se întâmplă tot felul de evenimente, vă reamintesc. Bun, cam atât în mare parte. Vreau să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie, așa că te invit pe aplicație să vezi exact ce se întâmplă pentru zodia ta în această săptămână în mare parte. Tot pe aplicație, dacă vrei, poți să vezi și previziunile bonus, da, pentru această săptămână. La previziunile bonus am discutat pentru fiecare zodie în parte ce se întâmplă în fiecare zi. Vă așteptăm cu mare drag acolo. Dacă n-ați actualizat aplicația, mergeți și o actualizați, că aveți lucruri noi, lucrăm la niște funcții noi, vă pregătesc și o surpriză în paralel. Ceva ce tot mi-ați cerut de mult timp și ceva tot pe care am vrut să-l fac, vrut să fac chestia respectivă, proiectul respectiv și tot timpul am avut blocaje și acum cu turnul s-au deblocat multe și pot să fac. Da, cam atât, vă iubim, vă îmbrățișăm și ce să vă zic, vă dorim o săptămână cât mai bună și nu uitați că în continuare este o perioadă în care ni se cere să avem curaj și să fim buni, atât cu noi cât și cu ceilalți. Da? Cam despre asta e energia săptămânii și în general a perioadei în care trăim. E o săptămână și cu bune și cu mai puțin bune, dar eu cred că e o săptămână care vine cu foarte multe revelații. Vă îmbrățișez cu drag!